cu 10 primarul așa face, doamna Gabriele. E trecut copilul cu 4 persoane și e de năzut și nu i-a dat nimic. Și spune că ești afară și mă bat. Primarul a făcut toată șmecheria, domnule. Nu am nici un venit copilul și spusă că n-am dreptul pentru șir și când m-am dus ieri, m-a scos afară de la ușă. S-am cuie în birouri. De ce nu primesc? Pentru că au schimbat apelele. Mulți dintre cei care au mers la primărie să își ridice ajutoarele au constatat că nu mai sunt pe liste. Aceasta deși sunt persoane cu handicap de gradul 1 sau 2. Cei care s-au regăsit printre beneficiari au primit doar jumătate din alimentele care li se cuveneau. Sunt văduvă. Am avut ajutorul social 1.250.000. Am ajuns la 4,20 lei. Nu am venit, nu am nimic. În loc de 14 kg, uitați, făină albă, 7. De porumb, 5. Lapte praf, 2. Paste frânoase, 2. Am făcut și calculele la campriu. Nu e minciună sau... 5 pachete și orez 4 kg. Am 5 copii și omul bolnav de tumoare la cap, anticap. Face criză într-una. Am 2.300.000 venit cu ala trăiesc, îmi dă 7 kg de pâine la 7 oameni. Localnicii susțin că edilul ar fi vândut o parte din alimentele de la Uniunea Europeană pe care primăria Șimian l-a primit și angajata primăriei care le-a luat în primire de la Consiliul Județean Mehedinți susține că primarul i-ar fi cerut câteva tone de făină și orez. Ne-a spus lumea că a vândut orez cu 25.000 l-a vândut. Cine l-a vândut? Primarul și-a luat 50 de milioane a luat, numai pe orez. Afară făina vinde, dacă nu credeți, mergeți acolo să vedeți că vine la kilogram, vinde orezul care e de la primărie. Domnul primar vine la mine la o săptămână după ce am primit aceste alimente și le-am depozitat, cum vedeți, la dispensar și îmi face propunerea să fiu de acord să ia 5 tone de făină de grâu și 2 tone de orez. Bineînțeles că nu am fost de acord, am făcut sesizare la parchet. Primarul respinge acuzațiile și spune că numărul persoanelor care beneficiază de ajutoare de la Uniunea Europeană a crescut și a cerut o suplimentare a alimentelor la Consiliul Județean. Nu poți să-i lași pe unii să mănânce 20 de kilograme și unul să nu mănânce nimic. Deci toți cei care au dreptul vor primi în mod egal. Existăm, sunt persoane cu handicap de grad 1 care au nevoie și au... La această oră, până la această oră, nicio persoană nu s-a prezentat la biroul primarului. Oamenii l-au chemat pe prefectul de Mehedinți la fața locului. Acesta a încercat să medieze situația și a dispus o anchetă. Am venit cu poliția economică, cu corpul meu de control, garda financiară și inspecția de la prestații sociale. În acest moment intrăm direct în linie dreaptă, anchetat, vedem cum stăm, inventar făcut, dacă s-a luat și s-a furat direct. Dosar penal și adevărul să iasă la nivel. Până la definitivarea anchetei s-a suspendat împărțirea ajutoarelor sociale, iar primarul se poate alege cu dosar penal.